atent Actidis, dar nu e foarte sigur pe el grecul, pierde ușor mingea. Iar Universitatea Cluj a dus linia defensivă, inclusiv stoperi în cealaltă jumătate de teren. Nu-mi dau seama dacă a vrut să dea la poartă sau a vrut să centreze Botăjelul cu această execuție. Nu a ieșit nici. În curând va începe pe Sport 2 partida dintre Betis, Sevilla și Girona. Girona, liderul din La Liga, liderul surprinzător. În această seară vom avea meciul dintre Alaves și Real Madrid. Echipa la care evoluează și Ianis Hagi se va duela cu Real Madrid. Aruncare de la margine, între timp pentru CFR Cluj. Krasnici este cel care repune de la margine pentru